Pentru cei care încă mai cred că individa rusofilă n-a lucrat în guvernul Năstase, vă las să ascultați ce spune despre perioada când a fost consiliera personală a ministrului delegat al comerțului. Fostul securist Eugen Dijmărescu, care după Revoluție a făcut parte din FSN, alături de Iliescu. Eram consilier pe probleme juridice, consilier personal pe probleme juridice al ministrului delegat pentru comerț. Biroul nostru era în vechea clădire Astra de pe strada Câmpineanu, de la etajul 4 până la etajul 8, mi se pare. Nu aveam dreptul să intru în Guvernul României, nu aveam dreptul să lucrez pe acte care țin de guvern. Toate actele care țin de guvern se lucrează exclusiv în guvern. Nu am lucrat decât efectiv acte care se făceau în comerț exterior și există, cred că și acum, opiniile mele juridice, atâta aveam opinii juridice la anumite proiecte ale lor. Și asta cât l-au lăsat pe Dijmărescu să lucreze, pentru că Dijmărescu, poate puțină lume știe, niciodată nu a fost membru PDSR sau PSD, niciodată. El era tehnocrat. Niciodată nu a vrut să le facă jocul. Știu că se perindau foarte mulți pe acolo încercând să-l convingă să facă anumite lucruri